Hai noroc, bine m-am găsit la un nou clip. Ăsta e un clip mai special, după cum vedeți aici mi-a venit cadru. Încă nu vă spun ce, am stat 4 săptămâni după el aproape. Deși zicea că vine în 2 săptămâni. Și da, sunt foarte înrăbdător. Aștept ziua asta de mult timp și haideți să-l desfacem. Dar mai întâi lăsați în comentarii ce cadru credeți că este. Și da. Carton. Și cadru. Ia. Opa. Ce văd eu aici? Lăsăm cutia aici. Deja aveți idee ce nerăbdător sunt. Aștept cadrul ăsta de o grămadă de timp și mi-l doresc de foarte mult timp. Se pare că este unul de full suspension, negru. Opa! Propane! Ce-i mă ăsta? Așa. După cum mulți ați ghicit, este un cadru de propane Spindrift de 29 aluminiu. Ăsta aici nu știu ce este, abar n-am. De full suspension, e pentru rost de 29, pe față putem pune o furcă de până la 200 de milimetri și pe spate treble de 180. E aluminiu, este negru mat, mărimea L, să sperăm că este mărimea L. Ne vom uita noi mai încolo. Cu sigla asta Oislic. Și da, sunt foarte nerăbdător să-l montez și mă duc acum să-l montez. Nu cred că mai filmez pentru că e complicat de filmat. Revenim mai încolo. Bun, avem aici cadrul montat. Aici puteți vedea asta Oislic, care arată bine rău. I-am montat șocul. Să știți că șocul ăsta e temporar până săptămâna viitoare. Bine, nu știu când vedeți voi clipul ăsta și da. Și acum ne punem să montăm monoblocul, crencurile, după furca, headset-ul e deja montat, e headset Acros, o să ceapă să pornească, de aia e. Și după punem cablurile înăuntru și da. Noroc, este următoarea zi, am terminat aici de montat, a ieșit totul bine. Trosește puțin șaua, dar aia e. Cauciucul spate e puțin dus, dar na. Și trebuie să schimbăm șocul spate, în comandă zilele astea, pe ARC. Și da. Era la mausoleu. Bă, era unul cu un Rockrider 530, bă, avea furcă, Marzocchi bomb de DH. Opa, opa, ce opa, ce avem aici? Mai de mine. Stai așa să mă dau și eu jos, să-l stăpânesc sănătos. Bă, s-a pus în table. Da, tu. Băi, frumos să-mi bag. Ești că-i dragon? Șocul ăla e vai de capul lui. Aia, bă, nu le poți avea pe toate. Da. Bravo. Foarte bun. Ce-și mă? Dă-i! Chiară! Da, așa să o examinez. Ce-a luat ăsta, Hârghi? O... un dragon. Da, e carbon, mă? Da, e carbon. N-aud. A, du-te încolo! Ia uite, vorule, ce aici? De nu-i dai o piatră în carbonul ăla? Ia, stai așa. N-au, s-o stăpânești sănătos. O, vai, mulțumesc. Ăla, a luat în brațe, o sărac. Du-ți. Da. Nu ne fac, bă, și un double insane. A, le fac la fel. Ce oameni nesimțiți. Ce îi du-te, ia-te aici, herac. Dar așa șocul ăsta ce are de spus? Lasă că se dă comandă luni. Deci gata, asta ce are de spus? Ia, lasă. Stau și
șofrâne de astea. Hai, Lei, dar ce cadru frumos am. Toată lumea, eu sunt Răduiesc, atunci ne vom da feedback în negativ. Câte în culo. Mamă, rup traseul! Nu mai țipa! Bă! Mă! Mamă! Ai văzut? Salut, asta e bicicleta nouă lui Răduț. Și ghiciți ce? Se lipește? Măi de mine! Oh! Da. Și ghici ce? Și spatele se lipește. Da, joia viitoare. Da, joia viitoare. Și amândouă. Bun. Ha, bă. Ah. Opa. Ambulantă. Tu te încolo. De ce așa de ușor? Hai că e ușor dacă e. Hai că da. Îți place? Mai clipă de la doamna Daia. Nu contează. Doamne. Very good. Very good. Culoarea îți place? Bă, arată bine rău. Se pistică de la pe furcă. Da. Este Oliver. Ia uite-l. Aha, a rupt soanta. Da. Prima dată pe scări cu spian drift. Haide. Se aude schimbătorul. Oh. Ah. Am rupt socul. S-a rupt socul. Mamă. Flat. Five minutes later. O oră pănoasă. Stai că nu. Păi am zis cât de plung de bascula, băiatule. Am văzut. Chi cu soc să suntem eu. Să vezi ce soc îmi iau eu. Ușa bobă. Îmi iau. Da. Da? Da. Nu ne lasă. Oi, nu s-a primit? Scuze, Daniele. Da.
Este! Este! Ce s-a băgat ăsta pe contrasens? Hai flet. Nici așa, nu. Nu? Nu, ba da. L-am dat cap. S-a rupt pantalonii? Nu, nu că ai primit pe bă. N-am dat bă cap. Vrei să-mi dai cu cadru? Aha. Ghidoane din carbon. Du-te bă încolo. Lasă bă că alea de carbon scură pe Ferentex să-și nu. Ervin! Nu știu mă ăsta pe barbu. Vărule! Ervin! Nu-i vin bicicleta la Octav pe rog. Nu cred că se uită Ervin la clipul ăsta. Poate vezi că se uită. Da? Că mi-am luat cadru? A băgat ăla petard de la metrou, e mai cred. Cine a băgat bă petard de la metrou? Nu mai mă lăuda! Ce petardă? Eu, pe P3 la pasnic! În tunel? Da! Bun! Recreăm clipul ăla? Recreăm clipul ăla, bă, de acum 10 luni. Are buză. Stai. Oh. Ce flet, ce case am. Păi, să păi, de mine ce e aici. Vine pasa, vine. Scara de coboară în jos în parcare. Hai să înscările. Hai jos în parcare. Da bine că îmi spuneți după ce au închis-o. Pe stânga. Bun, se vede că comensalul e bun la double. Herac, ce mi-ai zis? Herac Mario a zis că se moaie bascula de la spițe. Că o să se moaie bascula de la spițe. Eu și eu ce-am zis, măi, nu este așa ce... ...ția ta de mecanic... Că nu e de la roată. Păi bascula aici în loc de chestiile astea are spițe, mă. Nu, pe... Da. Bă. O să se moaie bascula de la spițe. Nu bascula. Așa ai zis. Roata se moaie, nu bascula. Prietene, ca să nu vorbesc urât. Bagă-mă de acordeon că m-au scos proștii ăștia. Nu am mai filmat. Bagă-mă cu aia de o să facă schimbăturul meu. Era să-i dau drift în cap. A fost la de scur. Nu am zis nimic. Bă, mă, trebuie să mă normal la cap. A făcut landing. Posibil. Ce vine, Daniel? Hai să mergem la metro, bă. Doar.